Să ieșiți și cu niște fân, dacă e. Am și iarbă în curte, dacă vreți. Ah, perfect, perfect, perfect. Băi, e terminat. Era unul cu spate frâncile ăla de... Și că te știți până în p***a mea. Noi am plecat ca un chestia cu bugăre, ce lângă noi. Nu trage căruța sau ceva de genul ăsta, știi? Tu vezi, băiatul? Bă, uneori schimb potcoavele de iarnă cu cele din vară. LRF trips, ride-sharing moments. Deci pe Uber Eats și pe Comfort tot timpul mi-am luat mesaj: bună seara, câți pasageri? I-am zis hi, how many riders? Și i-a tradus bună seara, câți călăreți? Dar eu nu știam că i-a tradus. Nu știam că i-a tradus așa. Și m-a întrebat doar unul. Nu trage căruța sau ceva de genul ăsta, știi? Și zic ok, că era doar unul gen. Și după aia mă sună, că nu mă mișcam de pe loc, atunci mi-am făcut pozele alea de ce am trimis să țin. Și m-a sunat bună seara, mi apare că stați pe loc. Să nu vorbești, te rog frumos, ca bou. Alo, da? Alo. Bună seara. Bună seara. Mie mi-arată că stați pe loc. Da, da, vin acum cu trăsura, vă dați seama, cu calul e mai greu. Am înțeles. E bine, nu sunt potcoviți cum trebuie, probabil. Da, da, acum le fac schimbul. Le bag pe alea afară. Și zic că da, schimb potcoavele de iarnă cu cele din vară. Și mă rog, și-a zis, ok, dar veniți? Zic, vin, acum termin de potcovit și vin. Și zic... Păi ies în câte minute? Într-un minut? În vreo 2 minute, cred. Bine, Stați că m-a blocat un domn cu alt cal. Mă rog, cu poneiul, că domnul cu Loganul, dacă am cal, domnul cu poneiul înseamnă. Și dăm și noi în cal, nu e problemă. Da. Să ieșiți și cu niște fân, dacă e. Am și iarbă în curte, dacă vreți. Perfect, perfect, perfect. Păreri? E terminat, și că te știi cu niște până în p***a mea. Ești lata, să ieșiți și cu o mână de fân la poartă cât așa. Băi, e terminat. Oaci, că ieșiți cu niște fân de p***a mea. Bună. Bună seara. Prima oară cu trăsura? Da. Emma, da? Da. De ce mi-ai făcut trăsura căruță? M-ai întrebat câți călăreți și eu ți-am... Păi nu, dar în engleză e riders, gen. Mie mi-a Așa dat se și cum numește. mi-a apărut în română? Tu de asta ai zis de căruță? Da. Eu am crezut că faci mișto de mașină, gen. Nu, ți jur că nu. Știi cum mi-a apărut mie? Ți-a tradus, Bună, nu? câți călăriți? Nu, eu am zis hi, how many riders? Da, și mie mi-a tradus în română bună, câți călăriți? Înțelegi? Și să călăreți, frate, despre ce e vorba? Ok. Am înțeles. Eu am crezut că tu făceai mișto că e BMW gen căruță. Nu, ferească-mă Dumnezeu. Și eu am intrat în jocul tău, gen că eu nu mă enervez, dar nu mă interesează. Nu există așa ceva. Deci la mine nu există așa ceva. Eu te iau la mișto, nu. Mie mi-a tradus bună câți călăriți. Ok, acum deci am aflat misterul, da. Dar oricum nu mă supăram, deci poți stai liniștită. Nu, dar pe mine nu mă interesează ce mașină e. Pentru mine e tot 4 roțioare. Adică... Eu fac gen TikTok cu faze amuzante din număr, e ok dacă apari? Sau te blurezi? Da, nu am nicio problemă. Ok, mersi frumos. Seară faină, pa, pa, pa. Poți să-mi dai și tag dacă vrei. Alo? Ne auzim? Alo? Ții mătii, Ciprian. De ce râzi, băule? Ce-a făcut, mă, Cipică? Păi am zis că iau și eu o p***a de pe nordului și p***a mea, Ciprian. Să mă răpă.
Ce facem în situația asta? Eu m-am încadrat să fac dreapta pe acolo pe Doamnei, dar nu poți să faci pentru că a închis poliția. Da, noi am plecat că au început să dea cu bombele gen lângă noi, în centru. Adică cu bombele. Da, ei vin de aici, înțelegi? Eram la Narghilea. De cușa. Da. Eram la Narghilea. Așa. Și la 20 de metri de noi, bombă. What the f***? Da, Doamne. Și gen, hai să mă, că au dat. Aia a făcut mișto, gen, hai că dau cu petarde, ceva. Gen, nici nu mi-am dat seama că e protest, sincer. Dar e protest? Da, e protest. Da. Da, mă, teroriști, cei. Gen, a dat un... Dar dă la tare rău de tot, gen, ca și cum dai în tablă, gen, știi? Nu ai ambulanță, nu vezi și pe aici. Și gen, s-aude... Și cum mai stau 5 secunde, 10 secunde, încă o dată. Și zic, era, mă, să plecăm, ce-ai? Și eu zic, mă, că e petardă, nu e... Da, mă, ce dracu, nu e nimic, știi? Mamă, ce e grop. Și după încă o dată. Au dat, cred că, după al 5-lea buf de ăla, hai, las. Dar știi ce cred că erau? Eu nu cred că erau de la ei. Eu cred că personal, ce cred eu, au dat flashback-uri de alea jandarmii. Eu asta cred. Păi ce s-auzea dracu atât de tare? Că nu există petardă să audă în halul ăsta. S-auzea tare rău de tot, gen, bombă, efectiv. Dar crezi că au jandarmii flash-uri? Cu altceva n-avea ce să dea alea de gaz, lacrimogene, ceva. Păi nu, că alea nu se aud fâsâit alea. Păi știu, dar gen, au dat cu ceva. Flash-ul se aude. Flash-ul, da, că n-a, altceva n-avea. Dar noi vorbim în termen de ăștia de CS. Da, păi da. Păi altceva n-avea ce să se audă, că gen, știi că e petardă, dar nu se aude, gen, nici de aia B, nu știu cât, știi, aia, cap de ăla de mort. Nu s-aude atât de tare. Nu știu la ce. Dar nici de alea interzise, nici nimic. Nu s-aude, n-ai cum să audă halul ăsta. Da, eu las, mă, că e... Mamă, eu am văzut că era jandarmii. S-au cred că de 10 de alea până am plecat de acolo. M-am dus repede să dau nota, să plătesc nota, să nu... Deci de asta era așa speriat la telefon. Da, eram mort, deci au venit și pe... Noi am dat să ieșim din pasaj, gen din Lipscani. Așa. Știi? Din Vilatrov, scuze. Așa. Am dat dreapta să ieșim pe Victoriei, chemam Uber, căutam, nu găseam nimic, nici noi, nici ele, nici nimeni. Da, 15 minute ne-a găsit. Mamă, ce mai nebunii, păi nu omoară ăștia până 15 minute. Și au venit, am ieșit din pasaj și instant cum am ieșit, 15 jandarmi spre noi. Da, i-am prins pe ea, eram în fața mea, gen. Mamă, ea direct a intrat Tenian. Așa. A intrat în mine, erau lutate toate. Da. Au trecut pe lângă noi, așa, mamă, s-au dus înapoi. Am ieșit și am văzut cum se certau cu ăștia, știi? După aia, să-ți iau morții. Mamă, jandarmul, gen. Da. Mamă, știa, mai că ți-au dau un bulan de ăsta de TV. Erau 15 jandarmi, adică îți dai seama câți erau din ăștia, din protestanți. Bă, vere, și au venit direct pe noi. Așa, teleghidați, gen. Mamă, am luat-o, hai, las. Gen, am luat-o la pas de la grăbică, dacă fugea după zicea că suntem noi, știi? Că noi am dat bombe de alea. Cum ai zis? Foagră cu orez basmatic. Basmantic? Basmatic. Basmatic? Basmatic. Ai zis orez basmatic. Basmatic, mă, de care? Păi de care e? Orez de care? E pesmetic. Pesmetic. Na, uite, n-a talent. Doar orez Ăra, Luca, balcanic de care? Nu, balsamic. Mă, dă-mă jos aici. Dar ăla e oțet balsamic, nu e orez. Nu e orez. Ăla, Luca, e oțet balsamic. Așa. Orezul e basmatic. Orez? Basmatic. Așa e, basmatic. Ia caută și orez formatic. Că doarme, lasă-l că doarme. Orez formatic e? Mă, formatic, bă, tu ce ai, bă, mă? Tu mergi beat? Nu. Vezi că mi-a dat o clientă să beau vin la un moment dat. Ia, o guriță. Nu, doamne, ferește cum să beau vin. Pe mine, la cât de mare e, dar de ce atât de proastă? Uite pe ăștia! Doamne, e imposibil. Trotinetă gang. Doamne. Cum să te plimbi ca băiat cu trotinetele în gașcă? Doamne. Seara la 12. La Victoriei. Ne vedem cu trotinetele la Victoriei, băieți. Păi de unde v-ați luat-o? Eu l-am visto prima, era străză. Erați pe Victoriei? Singure de sărac. L-am vrut în Apollo, că era ziua unei prietene, dar... Deci că Apollo e de gay.
Știu. A pățit un prieten. Trecea unul prin spatele lui și l-a luat de cur. Nu pot să cred. Da. Păi și ce-a făcut? Nu mai zis să mai facă, s-a resemnat. Nu i-a zis nimic căruia? Ce mai zic, că oricum eram unii lângă alții. Bă, nici nu știu, că oricum, multe cluburi în București așa, mai low cost, nu, în afară de centrul vechi, nu prea sunt. Ce înseamnă low cost? Gen ca băutură? Da, bine, oricum și în Apollo beam în Cismigiu și după intram în Apollo. Da ce? Păi normal! Altfel, bine, mai e controlul lângă, la shift acolo, dar rest, na. Păi așa se face, ești nebun. Așa, iei frumos de la Mega, te-ai îmbătat, ai dat de glumă, hai! Seara asta am dat o grămadă pe băutura. Eventual mai și pitești băutura, dacă nu termini, mai pitești pe pentru pic, pentru asta, ai înțeles? Bam! Sau, noi mai facem o schemă. Vine un singur tovară, se sacrifică cu mașina și lăsăm băutura în mașină. Ai înțeles? Și când vrei să bem, da, dacă aveți tovarăși de genul, e bine. Da. Nu, m-am sacrificat eu acum, cred că un weekend, 2. Nu mai puteam, aveam pofta în gât, așa, nu mai respiram. Mersi mult. Te salut, seara frumoasă. Pa, pa, pa. Pa. Follow, share și subscribe la FR Trips. Mersi, pa, pa, pa. LRF Trips, ride sharing moments.